Slăvit să fie Domnul! Timpul cel din urmă a sosit acum, fraților, ca să ne pocăim. Firea pământească vrea să ne robească, dar cu toți din somn să ne trezim. Iată Domnul, frate, la inimă-ți bate, deschide-i ce nu-l refuza. Lumea și trofeia, pofta și mândria, alungă-le de nenemătă. Domnul cercetează și apoi lucrează în fiii săi care se supun, care se umilește și se pocăiește, îl conduce pe al vieții drum. Iată Domnul, frate, la inimă-ți bate, deschide-i și nu-l refuza. Lumea și trofeia, pofta și mândria, alungă-le de nenemata. Dar să știi, amice, cel rău vrea să strice credința ta ca să dai înapoi. Tu te roagă tare, cu credință mare și strigă, ah, Doamne, fii cu noi. Iată Domnul, soră, la inimă-ți bate, deschide-i ce nu-l refuza. Lumea și trofeia, pofta și mândria, alungă-le de nenemăta. A se profețește că-n curând sosește a lumii mare judecător. Biblia arată că cel fără pată va fi al nostru scump mântuitor. Iată Domnul, frate, la inimă-ți bate, deschide-i ce nu-l refuza. Lumea și trofeia, pofta și mândria, alungă-le de nenemata. Azi mulți se înspăimântă de lucrarea sfântă, zicând că nu-i lucru adevărat. Auzi în vorbire în alte limbi străine pe cei ce cu Duh sunt botezați. Iată Domnul, soră, la inimă-ți bate, deschide-i ce nu-l refuza. Lumea și trofeia, pofta și mândria, alungă-le de nenemata. Amin. Slăvit să fie Domnul!